Bun venit la Odivu, podcastul în care vorbim despre motivație, sens și reconectare profesională. Eu sunt Raluca Răduță, coach transformațional și consultant în design thinking. În acest episod îți povestesc despre cum am îndrăgostit de propria idee și cum am ignorat ceea ce știam deja din design thinking, adică pașii necesari pe care ar trebui să îi parcurgi când vrei să dezvolți un produs sau un serviciu în urma unei idei pe care o ai. Apoi, îți arăt cele 3 dimensiuni esențiale pe care trebuie să le validezi înainte să mergi mai departe cu side business-ul tău. Anul trecut am făcut greșeala pe care o face orice începător în ale soloprenoriatului. M-am îndrăgostit de propria mea idee. Am mai menționat acest lucru și în episoadele trecute din podcast. L-am mai scris și în articolele de pe site. Ce înseamnă că m-am îndrăgostit de propria mea idee? Am terminat liceul în anul 2000 la o clasă intensiv de informatică. Aveam cam 8 ore de informatică pe săptămână, dacă țin minte bine. Acest lucru m-a făcut să urmez o cale și un drum profesional la îndemână în momentul respectiv. Adică să merg la facultatea de automatică și calculatoare, secția calculatoare, din cadrul Politehnicii București. În timpul facultății și după facultate am fost într-o permanentă căutare. Am simțit că a fi programator toată viața nu este pentru mine. Mi-am dat seama de acest lucru încă din facultate. Uneori am simțit că într-o lume de bărbați e nevoie de foarte mult pentru a demonstra. Simțeam că sunt într-o permanentă competiție, doar că nu m-am gândit nicio clipă că suntem diferiți ca structură și nu am știut să mă uit la abilitățile mele, la punctele mele forte. Iar în primii ani de după terminarea facultății, nu am găsit pe nimeni, nu a fost nimeni acolo care să mă îndrume, să-mi fie mentor, astfel încât să îmi pot înțelege și construi propria viziune, să înțeleg cum anume aș putea să-mi găsesc și să-mi folosesc abilitățile pentru a descoperi care este drumul meu profesional. A fost nevoie de un drum lung, presărat cu multe încercări, pentru a înțelege care sunt punctele mele forte, ce pot să îmbunătățesc și care este drumul cel mai potrivit pentru mine. Având această experiență, această căutare permanentă, atâția ani de încercări, mi s-a părut că e normal că atunci când am început drumul meu în soloprenoriat, având coaching-ul ca bază, să dezvolt un program pentru tinerele fete care termină STEM. Ce înseamnă STEM? Înseamnă acele facultăți din zona tehnică, facultăți de știință, tehnice, de inginerie sau de matematică. Tocmai gândindu-mă că o să le ajut să își clarifice drumul, la fel cum ar fi ajutat și pe mine să îmi clarific drumul acum 20 de ani. Doar că atunci când mi-a venit ideea, nu am urmat ceea ce învățasem eu despre procesul de design thinking și ceea ce aplicam în jobul meu full-time 9-5 zi de zi. Adică să parcurg fiecare fază din procesul de design thinking. Faza de explorare, faza de creație și faza de implementare. Eu am trecut direct la faza de implementare. Partea de explorare, adică partea aceea de a empatiza cu potențialii clienți, de a fi în contact cu ei, de a purta interviuri, a urmat după ce am lansat programul, când am văzut că nu am succes cu respectivul program. Dar, pentru că îmi place să înțeleg rezultatele, să văd unde am greșit și de ce, am analizat și mi-am dat seama că am sărit exact cea mai importantă fază din procesul de design thinking, care, din punctul meu de vedere, este faza de explorare, de a înțelege problemele și nevoile potențialului client. Și ce am făcut? Am intrat în contact cu tinere care au terminat în mod deosebit Politehnica, secția calculatoare, și mi-am dat seama de câteva lucruri. În primul rând, mi-am dat seama că
Sunt alte timpuri față de acum 20 de ani când am terminat eu facultatea. Tinerele din vremurile astea au mult mai multe informații și aceste informații sunt mult mai ușor accesibile. Sunt mult mai multe evenimente la care pot participa, mult mai multe cursuri și traininguri care se fac în organizații și care sunt gratuite. Iar pentru început, aceste informații, aceste evenimente sunt suficiente pentru că ele răspund unor nevoi imediate pe care aceste tinere le au, nevoi de autocunoaștere, de explorarea drumului lor profesional în viitorul apropiat. În plus, ce am mai înțeles este că experiențele tinerelor din prezent sunt diferite față de acum 20 de ani. Posibilitatea de a călători, de a descoperi lumea, le face pe tinerele fete ca după atâția ani de studiu să-și dorească mai multe astfel de experiențe, de a cunoaște și a înțelege lumea. Iar drumul profesional să intre pentru o perioadă pe un plan secundar, asta neînsemnând că nu este important, doar că nu este neapărat în topul priorităților lor numărul 1 și mai ales pentru că ele au deja anumite informații strânse deja. Cam asta am aflat eu după ce am avut interviurile cu potențialii mei clienți. Și așa, mi-am dat seama cum de fapt m-am îndrăgostit de propriul meu program, de propria mea idee, de acea idee și acel program care probabil m-ar fi ajutat pe mine acum 20 de ani. Procesul de design thinking pe care îl aplicam frecvent în jobul meu din corporație, nu reușisem să îl aplic și în noua mea identitate de soloprenor care construiește un side business. Dar acest lucru nu m-a demoralizat. Am încercat să țin în frâu vocea mea critică, care, crede-mă, poate fi foarte critică atunci când își dorește și care ar fi putut spune fără să stea prea mult pe gânduri: clar, nu ai cum să reușești tu pe cont propriu. Dar apoi m-am liniștit. M-am liniștit pentru că nu era vorba de a demonstra nimănui nimic. Nu era vorba de a demonstra nimănui dacă pot sau nu, ci pur și simplu era vorba despre ceea ce mă motiva și mă motivează. Dorința mea de a crea acele programe de coaching prin care să ajut profesioniștii să-și găsească motivația în ceea ce privește drumul lor profesional, să aibă încredere că pot să găsească exact acel drum care îi împlinește cu adevărat și să aibă încredere în ei că pot face schimbări în siguranță. Am înțeles de asemenea că este normal ca drumul de soloprenor să fie diferit. În primul rând pentru că într-o organizație mare, așa cum într-o organizație asemănătoare a celeia în care lucrez și eu, sunt obiective organizaționale pe care trebuie să le urmărim. Sunt echipe întregi responsabile. Este mult mai puțin probabil să te pierzi în idei. În plus, acolo sunt persoane care te vor provoca mereu cu întrebări, care atunci când vei devia, poate, de la obiective, îți vor atrage atenția. Când ești însă pe cont propriu, este puțin mai dificil să te provoci singur. Chiar dacă am obiective setate, e greu să mă provoc de una singură. De aceea nu m-am demoralizat. Pur și simplu am înțeles că este o etapă de învățare și exact asta am făcut. Am învățat. Și nu doar atât. M-am întors la cunoștințele mele de bază. Am început să aplic pas cu pas ceea ce am învățat despre design thinking, fără să mai sar etape. Și ceea ce vreau să împărtășesc și cu voi. Iar ceea ce știam nu era doar legat de design thinking, era și despre faptul că dacă vreau să construiesc produse sau servicii care să aibă succes și impact, e nevoie să țin cont de cele 3 dimensiuni importante în acest proces. Și acele 3 dimensiuni sunt dimensiunea umană, tehnică și de business. Dar ce înseamnă aceste 3 dimensiuni? Așa cum ți-am spus, prima dimensiune este reprezentată de dimensiunea umană sau reprezentată de oameni. Și îți spun o simplă întrebare.
ce ar fi produsul sau serviciul tău fără clienți? Și răspunsul este simplu. Ar fi un produs sau un serviciu care eșuează, care nu ar mai exista pe piață. De aceea, produsul sau serviciul tău va avea succes dacă există cineva care vrea să-l cumpere. Dacă va exista cineva care are o nevoie, iar produsul tău sau serviciul tău va răspunde acelei nevoi. Și mai este necesar un lucru. Mai este necesar ca acea persoană care cumpără produsul sau serviciul tău să înțeleagă că are acea nevoie. Pentru că uneori este nevoie de timp ca un client să își dea seama sau să recunoască că are acea nevoie. Deci prima dimensiune este legată, este reprezentată de oameni, pentru că a avea un produs sau un serviciu de succes este nevoie ca acesta să adreseze o problemă reală a potențialului client. A doua dimensiune este dimensiunea tehnică. Degeaba ai o idee de produs sau de serviciu dacă din punct de vedere tehnic produsul sau serviciul tău este foarte greu de implementat. Dacă este foarte complicat și complex, este foarte posibil ca în acest caz să nu ai toate resursele necesare pentru a-l dezvolta. Și aici putem să ne gândim la diferite tipuri de resurse financiare, cunoștințe, poate oameni la care să apelezi, care să te poată ajuta să îl dezvolți, să îl implementezi. De aceea, este important să ne gândim și la această dimensiune tehnică și să rezolvăm problema potențialului nostru client într-un mod tehnic care este accesibil atât pentru noi ca și implementare, cât și pentru client ca ușurință de a utiliza acel produs sau serviciu. Iar a treia dimensiune este dimensiunea de business. Și la ce mă refer când spun dimensiune de business? Mă refer la faptul că atunci când construiești un produs sau un serviciu, ar trebui ca acel produs sau serviciu să fie cerut pe piață pentru o perioadă medie de timp. Adică, și ce înseamnă o perioadă medie de timp? O perioadă care să-ți permită să obții profit, adică să obții un profit suficient astfel încât să poți să acoperi cheltuielile pentru implementarea și menținerea produsului sau serviciului respectiv. Deci este important ca acel produs sau serviciu să aibă o durată de viață. Iar acestea sunt cele trei dimensiuni. Deci dimensiunea umană, dimensiunea tehnică și dimensiunea de business. Adică identificarea nevoii reale, să vezi dacă ideea ta sau side business-ul tău adresează o nevoie reală a clienților din piață, dacă side business-ul tău, ideea ta este fezabilă, adică din punct de vedere tehnic, poate să fie implementată fără o complexitate sau fără să fie foarte complicată soluția respectivă, și dimensiunea business, adică ideea ta să fie cerută în piață și durata de viață în momentul în care implementezi și ai produsul sau serviciul respectiv să aibă o durată de viață medie, astfel încât să poți să acoperi, să ai un profit ca să poți să acoperi cheltuielile pentru implementarea sau menținerea produsului respectiv. Și știu, poate ajungi să te simți copleșit de toate aceste informații, dar nu asta este intenția mea. Intenția mea este să te conectezi la aceste trei dimensiuni, pentru că ele sunt importante atunci când vrei să treci proiectul personal din faza de hobby în faza de side business. Și nu este nevoie să te gândești la toate aceste trei dimensiuni deodată, dar este important să începi
cu una dintre ele, iar apoi să treci și la celelalte. Și din experiența mea de soloprenor, cea mai importantă dimensiune și pe care eu personal aș adresa-o imediat este explorarea problemei. Adică să vezi dacă ideea ta adresează o problemă reală a clientului. În felul acesta câștigi și timp, nu investești bani și timp într-o idee care poate nu o să aibă succes. Și asta spun din experiența personală, pentru că eu, într-adevăr, când am creat acel program pentru tinerele din STEM, nu m-am uitat deloc la această primă dimensiune. Am făcut niște presupuneri bazate pe experiența mea, care a fost reală, doar că nu am mai verificat această nevoie și cu potențialii clienți din prezent. Și după ce am explorat mai în amănunt, în detaliu acest lucru, mi-am dat seama că de fapt nu era o nevoie reală pentru acest program în prezent în piață. Și care este motivul pentru care am menționat design thinking-ul și la începutul acestui episod? Este pentru că pentru a explora aceste 3 dimensiuni, deci dimensiunea umană, dimensiunea tehnică și dimensiunea de business, cea mai la îndemână metodă, din punctul meu de vedere, este design thinking-ul. Design thinking este un proces iterativ de a dezvolta produse sau servicii inovative. Este un proces iterativ care pune clientul în centru. Este un framework pe pași care te ajută să parcurgi cele 3 dimensiuni și să găsești răspunsuri pentru fiecare dintre ele. A fost și este utilizat acest framework în dezvoltarea de produse și servicii în ultimii... Eu am auzit de el într-adevăr mai în detaliu în 2019, dar în momentul în care am început să citesc despre acest proces de design thinking, mi-am dat seama că el este prezent în piață încă din anii 2000. Chiar Tim Brown a scris un articol despre design thinking în 2008. Este un articol celebru despre design thinking și despre fazele design thinking-ului și mentalitățile oamenilor care ar trebui să aplice acest design thinking și despre care o să vă spun acum în continuare. Deci, ca să acopere cele 3 dimensiuni, este nevoie să parcurgi cele 3 faze ale procesului de design thinking și să adopți mindset-ul potrivit pentru a putea parcurge aceste 3 faze ale procesului. Iar cele 3 faze ale procesului de design thinking sunt, așa cum am spus și mai devreme, faza de explorare, faza de creație și faza de implementare. Atunci când pui clientul în centru și, așa cum ți-am spus, design thinking-ul este o metodă care pune clientul în prim plan, intri automat în faza de explorare, adică în faza în care vrei să identifici dacă problema pe care vrei să o rezolvi este o problemă reală. Și un aspect important din mindset-ul acestui proces de design thinking este curiozitatea. Curiozitatea de a afla și de a înțelege problemele potențialilor clienți. Pentru că este important să nu construiești produse sau servicii bazându-te doar pe experiența ta, pentru că experiența ta, deși este reală, este adevărată și personală, nu este neapărat completă. Așa că fii curios și gata să observi dacă alți oameni care au parte de aceleași experiențe experimentează același tip de probleme ca ale tale. Tocmai pentru că îți dorești să observi cum se comportă acești oameni în situații similare ca a ta. Este exact ceea ce nu am făcut eu în cazul cu programul pentru tinerile din STEM. Experiența mea fusese una reală, adevărată și personală,
dar eu nu am fost în acel moment curioasă să văd, să observ care este experiența din prezent a acelor tinere, care mi-ar fi adus niște răspunsuri mai rapide la întrebările pe care mi le-am adresat mie însă mai târziu în proces. Apoi, după faza de explorare, îți mai dau un sfat. Nu te arunca direct să implementezi prima soluție la care te gândești. Pentru că un alt aspect important din acest proces de design thinking este să intri în faza de creație, adică faza în care generezi mai multe soluții. Pentru că cel mai probabil tu ai o soluție deja pe care o vizualizezi legat de problema ta și este foarte posibil ca soluția aceea la care te gândești să fie o soluție bună, dar este foarte posibil să nu fie cea mai bună soluție. Și aici nu vreau să te induc în eroare și să te duci să găsești soluția perfectă, pentru că nu este vorba despre soluția perfectă, care este de fapt la cealaltă extremă, adică prima soluție este la o extremă și soluția perfectă este la cealaltă extremă. Și de fapt mă gândesc la ideea de a genera cât mai multe soluții, tocmai pentru a identifica care este cea mai bună soluție care acoperă mai multe din problemele și nevoile potențialilor tăi clienți. Și aceasta este faza de creație din procesul de design thinking. După cele două faze, faza de explorare și faza de creație, urmează faza de implementare. Și aici este într-adevăr necesar să te concentrezi pe detalii, pe a înțelege ce face produsul sau serviciul tău cu adevărat bun, ce îl face unic și de calitate, astfel încât într-adevăr să răspundă nevoilor clienților tăi. Iar aici, în faza de implementare, există în procesul de design thinking niște subacțiuni, adică prototipare, testare, integrarea feedback-ului de la clientul tău, deci învățarea și ajustarea, astfel încât să integrezi tot feedback-ul pe care îl obții de la client și să obții un produs sau un serviciu și mai bun, care să răspundă cu adevărat nevoilor și problemelor clienților tăi. De aceea, design thinking-ul este un proces iterativ, pentru că este un continuu proces de învățare și integrare a acelor lucruri pe care le învățăm de la clienții noștri în produsele sau serviciile noastre. Și nu vreau să te copleșesc cu foarte multe detalii. Deja ți-am expus care sunt dimensiunile la care ar trebui să te uiți în momentul în care construiești side business-ul tău, cum ar arăta procesul de design thinking ca să explorezi potențialele soluții, modul de implementare și cel mai important, faza de explorare. Iar acum vreau să te încurajez să-ți duci hobby-ul sau side business-ul la nivelul următor, dacă asta îți dorești cu adevărat. Când lucrezi full-time și ai un side business, probabil că este dificil să găsești timp pentru a parcurge toți acești pași. Doar că eu chiar cred că se poate cu focus și direcție și fără a sări etapele, pentru că orice etapă sărită înseamnă, din punctul meu de vedere, timp și bani pierduți. Așa că chiar dacă poate ți se pare că merge mai lent procesul, a rămâne în proces, a te uita la aceste dimensiuni și la procesul de design thinking, a înțelege care sunt nevoile clienților, cum anume, care ar fi potențialele soluții pentru produsul sau serviciul tău și acest mod de a-l implementa iterativ, mai întâi prin a face un prototip, prin a-l testa cu potențialii tăi clienți, în felul acesta vei ajunge să construiești pas cu pas side business-ul tău,
un side business care cel mai probabil o să aibă impact și succes. Nu trebuie să te gândești că este nevoie să fii genial ca să crești businessul tău și nici să te gândești că nu ai de unde să scoți tu o idee inovatoare chiar acum, pentru că nu este nevoie de vreo scânteie de genialitate ca să implementezi ceva ce să funcționeze. Cele mai multe produse sau servicii care se dezvoltă în momentul ăsta în lume, chiar dacă ni se par geniale la prima vedere, ele nu se nasc din scântei de genialitate, ci apar tocmai prin parcurgerea unui proces. Și acest proces este cel de care ți-am spus, este cel care se duce și explorează nevoile clientului, care intră într-o fază de creație în care există acest brainstorming, această generare de idei, potențiale idei pentru produsul sau serviciul respectiv și apoi de faza de implementare, care contează foarte mult din punct de vedere al calității, din punct de vedere a face experiența utilizatorului ușoară și prietenoasă. Cam atât am avut să îți spun despre cele 3 dimensiuni atunci când vrei să construiești side business-ul tău. Dacă vrei să explorăm împreună cum ai putea să construiești side business-ul tău cu idei din design thinking, scrie pe hello@ralucarăduță.com. Dacă vrei mai multe resurse, intră pe site-ul meu ralucarăduță.ro și până data viitoare vreau să-ți amintești, claritatea nu vine din gândirea excesivă, vine din acțiune, din curaj, dintr-un mic pas făcut cu intenție. Îți mulțumesc că ești aici și nu uita, nu ești un robot și nu ești leneș, ești un om și motivația ta are nevoie de grija ta, nu de critică. Ne auzim curând. Rock it with grace.